mesaj pe Instagram, este perfect. Și lasă-mi, te rog, numărul tău de telefon și, bineînțeles, eu vă bag pe WhatsApp. O să fac un grup. Unde mergem, puișor? În Popeșle Ordenii, nu, e prea departe. Nu ne mutăm acolo. Ne mutăm, noi cam în sectorul 4 ne gândim să ne mutăm. Oarecum am și găsit. Dar nu acolo. Da, lasă-mi numărul de tel. Bună Ionelia Stancu, da, lăsați-mi pe Instagram claudialazar.oficial și lăsați-mi acolo nume, prenume și numărul de telefon. Și eu vă bag pe grup. Și în momentul în care o să strâng 10, 15, 20 de persoane, o să facem pe zile, bineînțeles, îmi spuneți când puteți. Facem seara, antrenamente și facem grupe. Oh, bună, Florentin. Adriana Mihalcea, cât costă? O să vă spun în privat abonamentul cât este și, bineînțeles, eu m-am gândit la 8 ședințe pe lună sau 12 ședințe pe lună. Adică eu aș merge mai mult pe varianta de 12 ședințe, este mult mai convenabil. Este ok și seara, da? Pentru că mă gândesc că toată lumea... Da, Mirela, lasă-mi numărul de telefon, că o să fac un grup. Unde mergem, puiul meu? Hai înapoi. Da, 12 ședințe. Eu aș miza pe 12 ședințe, pentru că în București, în sectorul 2, unde voi antrena și fizic, și vreau să antrenez acolo pentru cele care vor să vină fizic, Ia sună pe George. Și vine arătăm. cu un om fai ca tine, sigur vor fi plăcute ședințele de aerobic. Să știți că da, o să fie foarte fain, pentru că mie îmi place să fie energie, să fie muzică, să fie vibe mișto și o să vă placă. Da, doamna, tu Ader, stați liniștită că o să am grijă de Daniel. Nu o să pățească nimic, să știți. Știți foarte bine că este un băiat superb, la fel ca dumneavoastră. Ce faci? Îți dai seama, mămica ta, ce griji își face? Își face griji pentru puiuțul ei. Vine încă să te pupicel. Nu vă faceți griji pentru puiuț, că am eu grijă de puiuț. Nu-i așa, puiuț? Puiuțul tot puiuț rămâne. Da, acum e puiuțul meu. Și la ce te gândești? La absolut. Și cam trist. Ce s-a întâmplat? Hai, zi-mi ce ai. Cum să fii? Ce ai? Ești trist? Zi ce ai. Ce să am, dragoste? Sunt foarte bine, mă, și eu pe aici. Da, asta e. Puteam să fim numărul 1. Da, asta e. Spune pe aici. Mulțumesc, atât îmi doresc să fiți sănătoși și fericiți. Da, doamna Rodica, suntem. Nu vedeți ce puiuț aveți? Cum Da, el este puiuțul meu acum. Ha, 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 ha. Ți-e dor de mămica, măi? Eu știu că ți-e dor. Cum să nu fie dor, da, Eu asta știu e. că ți-e dor de mămica ta. O să mergem să o vedem pe mămica. Da? Da. Stai că mă duc.
Știu că ți-e dor de mămicuța. O să mergem să vedem pe mămicuța. Da? Da. N-auzi, mămicuță, că venim la tine să te vedem cât de curând, să vedem. Ne-ați păcălit în emisiune. Cum? Că nu mă gândeam că vă regăsiți. Ne-ați păcălit în emisiune. Claudia, ești o fată minunată. Te pup. Am cea mai frumoasă fetiță eu. Bună seara, copii frumoși. Așa să rămâneți mereu, cu siguranță. Vă aștept cu drag. O să fie surprise, doamna Rodica. Că știu că la puiuțul este dor de dumneavoastră. Și o să le ducă Claudița la mămică. Nu știu că puiuțul meu e dor de mămică. E dor de mămică? Cum să nu? Știu că ți-e dor de mămică. Cum să nu fie dor, că n-am mai văzut-o decât pe cameră. Asta ia dorul, cum să nu? Mai ales că eu pe mămicuța mea o și iubesc. Te-ai pus în pătuț, mămic? Ce faci? Evelina cum știe să-și etaleze fundițe de pulpe. Nasă, da. Doamne, cum au ajuns să facă așa ceva? Oh my God! Suntem cu motorul. Unde e Lantold? Nu știu. În această seară s-au făcut Vă este dor de noi Și noi, în emisiune. și noi te iubim, băiat frumos. Așa, mămicuța mea. Și că le e dor la oameni de noi în emisiune. Da? Poate o să venim la Capricii pe viitor. Să vă uitați când o să ne cheme. Dacă o să ne invite, da. Fericire multă. Da, ne este dor de voi. O, salut, Ramona. Abia aștept să vă vedem la Caprici. O să venim cu siguranță. Ce facem? Mergem? Mai stăm până la 11 să plecăm. Nu? Cu siguranță cred că o să vă spunem când o să ajungem la Caprici, cred. Sau vă facem surpriză. Surprise, my lover, surprise, my friends. Cum o cheamă? Demeter? Ce nume e ăsta? E de ungur. Da, doamna Jura. Îți place de Claudia? Normal, e iubiți. Asta. Plăitile au vrut să sară gardul. Nu mai urmăriți emisiunea. Super! O să vă anunțăm atunci. Nu mai urmăriți emisiunea, eu, oamenii nu mai urmăresc emisiunea. Înseamnă că aveți deja ce urmări după emisiune. Am înțeles. Voi știți că voi sunteți oameni inteligenți ăștia care ați fost cu noi. Maria, să știi că ai perfectă dreptate. Nu degeaba voi ne-ați Big like. susținut. Nu degeaba voi ne-ați susținut. Voi sunteți oameni inteligenți și deștepți. Știți voi pe cine să urmăriți după emisiune și ăia suntem noi doi. Ați înțeles? Sebi Cătălin. Nici noi nu știm ce să mai zicem.
Auzi ce a zis Maria, în sezonul vostru au fost videochatiste și acum sunt avortate. Nu lăsa că o să facă sunet cu noi. R citate. Oprește puțin, puiuț. R citate, trimitem, te rog, link-ul pe... Trimitem link-ul ca să văd, ca să nu mai caut. Trimitem direct să intru. Toți care sunteți aici, nu uitați, Daniel King oficial pe TikTok. Se vor bate în acest sezon. Păi Daniel a spus asta din prima zi. Da, am zis că o să... Eu văd acolo și niște persoane care pot fi și violente. Am simțit eu așa, poate mă înșel. Aș spera să mă înșel, dar nu prea cred că mă înșel. Sunt care o să reacționeze și așa, vă zic eu. Mai ales dacă nu elimină pe ea care cred eu. Vedetele TikTok. Ok, trimitem, te rog. Sebi Cătălin. Cine e băiatul ăsta? Nu este vorba de premiu, pentru că ideea e că noi am fost foarte orgolioși, adică noi ne-am dat seama de lucrul ăsta. Pur și simplu nu ne înțelegeam, nu știu, ceva era acolo de nu ne înțelegeam. La mine rămâne aceeași părere. Dacă noi aveam alt parcurs în emisiune și ne comportam amândoi, că amândoi am greșit, unul față de altul, să ne fi susținut mai mult, să ne fi oferit mai mult, eu susțin în continuare că am fi câștigat, cu siguranță. Eu vorbesc din momentul în care eram împreună până în aprilie și să ne fi sincronizat de așa natură încât să ajungem la un numitor comun și să nu mai existe așa multe certuri între noi. Să dăm dovadă de iubire, pentru că la noi au existat aceste sentimente, doar că noi fiind foarte orgolioși, așa a fost să fie. Ea, exact cum a zis și ea, nu s-a mai putut deschide în totalitate față de mine. Eu, iar, făceam pașii care credeam că sunt necesari, dar nu mai mult. Că vedeți acum cum suntem total schimbați. Și da, spun în continuare că dacă am fi avut alt parcurs, eram câștigători. Ia dă-i... De când e asta? E postat recent. Nu-mi place, te uiți tu. Nu e nebunie. De la vreau să iau și eu. Ce? Ce să iei tu? Ce să iei tu? Să-ți dau, uite, cu așa. Să mă lovești tare? Păi de ce să mă lovești tare? Să-mi crezi dureri? Nu tare. Claudia jura și noi am zis la fel. Auzi lumea te-am zis aici. Cum? Auzi lumea când te-am zis aia că nu dai clară. Nu a fost nimic regizat, noi am fost 100% reali, pur și simplu am fost foarte prostănaci amândoi. Da, 100% așa am zis și eu.
Bună! Ia uite ce zice lumea. Daniel ar putea să antreneze copii la tenis de masă. Da, am mai antrenat. Cel mai probabil în București va face asta. Nu eram nebună după niciun Denis, ca să înțelegeți. Eu, sincer, din discuțiile pe care eu le-am avut cu Daniel, am suferit destul de mult, l-am văzut și pe el și am zis să punem stop pentru că am văzut că deja devenise ceva foarte toxic și pur și simplu așa a fost să fie, adică atât. Nu eram orbită după absolut nimeni, pentru că eu când am intrat în cunoaștere cu el, ca să înțelegeți un lucru, eu am ținut garda sus, adică la modul când am văzut parcursul lui în emisiune în casă cu fetele, eu nu mi-am dorit să trec prin asta și bineînțeles eu nu eram îndrăgostită de el, doar îmi doream să vedem dacă va fi ceva. Bună seara! Ce-i cu Ciprian? CEO la ce? Dar are firma lui imobiliare. Firma lui? Păi stai mă, are... Nu are... Păi stai, are propria lui agenție? Ha? Pe cine sunt? Păi da, de faptul că nu mi-a pregătit nicio surpriză, pe mine aia m-a dat înapoi. Pentru că ăla a fost momentul în care eu mi-am dat seama că, bă, stai așa un pic, nu-ți pasă de mine? Alo, bună seara! Am văzut și eu anunțul dumneavoastră pe internet, cum că aveți 4 ani de experiență în imobiliare și aveți 26 de proprietăți active și m-a interesat și pe mine să achiziționez o proprietate în Timișoara. În Timișoara vă ocupați? Am înțeles, am văzut și un apartament de 100.000 de euro. Acum, eu nu știu exact că vreau să iau până între 100.000 de euro, dar aș vrea să vă întreb dacă puteți să-mi dați niște detalii, ce părere aveți? Într-o zonă mai centrală, așa, ar fi ok un apartament la 100.000 de euro? Ce faci, băi, Ciprian? Ce faci, băi, Cipriane? Mai trăiești, băi, Cipriane? Ce vorbești, bă? Da, auzi, dar tu m-ai recunoscut că ai numărul meu? Nu, te-am recunoscut după voce. Ce faci, băi, mai trăiești? Mai trăiesc. Mușcam limba, ca să nu pregătit că mă duc la ora asta. Aoleu! Păi eu acum, fii atent numai. Eu mă gândeam că poate aș vrea să fac și eu ceva pe imobiliare în București, știi? Și... Daniel l-a sunat pe Ciprian că vrea să achiziționeze un apartament. Ne-am gândit noi să-l sunăm pe Ciprian. Să văd eu Ciprian, chiar că eu nu mai m-am gândit la oră că e un pic târziu, știi? Că practic nu e un pic târziu. Dar nu te-a deranjat, dar te-a deranjat cum ar veni, că e un pic târziu, da, mă rog. Auzi, Ciprian, ești cu Emilia? E în cealaltă cameră, da. Am înțeles. Și apoi m-am uitat așa, am intrat acolo pe internet, ia să văd Ciprian. Bă, am uitat acolo, am văzut că ai știai acolo, ți-ai pus tu poză pe internet. Deci tu de 4 ani de zile faci asta. Pe internet scrie de 4 ani de zile, mă rog. Ce părere să am? Nu susțin pe nimeni Și deocamdată. 26 de proprietăți. Bă, și eu am fost la un interviu. Și eu am fost la un interviu așa ca idee, la Remax Impact. Ce părere ai de ei? Exact cum că Remax-ul în stadiu internațional, da?
la ce greu te-ai dus tu. Eventual, eu îți recomand, dacă tu îmi recomand imobiliare față de Veneția, la ce tău, cum ar fi Nano, care o... Păi da, și Rimex-ul este de top. Am văzut că și ăsta cu și trâmbițașul, da, știu de cine zici, că am văzut acolo. Da, bă, dar chiar e. L-am sunat pe Ciprian, am vrut să-i facem o... L-a sunat Daniel, ne-am gândit noi, ia sună-l pe Ciprian și spunem că vrem să luăm un apartament. Ca să nu se prindă și s-a prins după voce. Da, și... Nu, lasă, că eu oricum am sunat așa preventiv. Eu n-am sunat ca să vorbim de imobiliare. Eu am sunat așa să vedem dacă te prinzi tu că Ce să mai eu, faci, măi, știi? Cipriane, mă? Ce să fac? Uite, stau cu Emilia. Care mai e viața ta? Care să fie? Tot muncă, multă muncă. Te-ai îndrăgostit? S-a îndrăgostit acum după emisiune. După emisiune, a? Da? Bă, eu chiar mă bucur că v-ați regăsit și că sper să mergeți într-o direcție bună. Am văzut că ai postat și... Ce nebuni suntem! Dacă voi știți, sper să meargă într-o direcție bună. Cred că la tine cu Emilia e exact și la mine cu Claudia, exact aceleași personalități. Eu ca tine și Emilia ca și Claudia, nu departe, deloc. Nebunatici, da. Da, e diferită? Da, și Claudia, vezi că, uite mă, afară, exact și eu am descoperit o altă Claudia. Total diferită față din emisiune, vezi? Uneori și emisiunea asta, vezi, acolo vezi lucrurile total diferit un pic. Da, da. No. Bine, măi, Ciprian, gata, nu te mai rețin, să te las că sigur ai ieșit ocupat și, adică ești ocupat, ești somnoros, că mă gândesc că ai lucrat de azi dimineață. Hai că eventual te sun mâine, dacă e pe la ce oră să te sun așa, să dai niște sfaturi în domeniul ăsta. Băi, Bună seara! Băi, te sun așa după un 12, dacă e și dacă poți... No, bine, ce mă sun tu dacă nu înapoi. Bine, domnul, așa facem. Pa, Ciprian! No, mersi pentru timpul acordat. Ne auzim mâine. Salut, seară frumoasă. Ceau. Ceau. Băi, ce nebun ești. Ia vezi ce am gumă pe spate. Nu mă, n-ai nimic, ia dă un pic, că vreau să văd ceva. Ia, mai ține și tu telefonul. Ce scrie founder și Founder, cred că are gen firma lui, știi? E firmă, dar nu e... Așa o să vin și noi poză, da. Păi cine? Nu. Noi acolo știm de ce ne băgăm dacă ne băgăm. Așa, hai că noi o să vrem să plecăm acum. Hai, puiuț. Hai, Haide, închide live-ul și mai dăm așa o tură scurtă și plecăm. haide. Slim, Ia-ți mai- tu ăla. Avem costum, avem geacă. Ideea e că cu costum, eu cel puțin am costum, dar plec mai mult mi-l iau la drum lung. Nu o să stau acum să merg 30 de kilometri să mă îmbrac full combat. Mergi tu pe autostradă. Ce? Nu la ce mult pe autostradă. Nu merg pe autostradă, nu mai am chef, mergem normal. Nu mergi, dacă mergi pe un auzi. Haide, măi, Daniel. Să dai un pic. Dacă vrei, mergi pe jos. Haide, măi, nu te supăra. La autostradă și fai. Haide, măi, că vedem. Stai, că vedem. Și mergi sau mergi? Ambele. Are un bani, bani? Da. Hai să mergem, putem să mai stăm și prin oraș pe la noi. Că e destul, da, e destul de târziu, asta zic. Nu e. Păi ce să facem? Noi nu facem nimic, suntem prin Pitești și ne plimbăm. Dar eu nu asta de asta, nu asta așa. Da.
Da, da, da. Da, o să avem, mulțumim. Stai un pic pe ușor. Dar tu ce ai? Ești foarte supărat așa. Ai ceva? Nu știu, zi-mi ce ai. Da, nu. Minți. Zile la oameni că chidem. Stai un pic să-l pun aici până plecăm. A, vrei să-mi lași așa? Nu știu, o să-l închide închis. Ce tipul e asta? E vreo echipă de ceva. Da, mulțumim, mulțumim. Să-mi vadă cam de Unde? Să luăm cu șocheia, parcă nu mi-a făcut pofta. Oare e bună? Oricum e târziu de la ora asta. Ce vrei să-ți mai iei? Lasă un de Ți-e foame? Nu așa foame. Hai că mănânc acasă. Ceva, ceva. Bine, hai să-ți luăm ce vrei să mănânci. Nu. Lasă, mâncăm acasă. Nu mai. Nu făcut poftă, lasă. Bine, hai să mergem. Nu, lasă că nu mai, lasă. Mâncăm acasă. Bine, hai să mergem ce vrei să-ți iei. Ba nu, că mâncăm o felie, că nu prea mult aia, sosul aia, nu fac bine seara, mai bine. Mai bine mănânc ceva cu... Vrei să mergem? Nu. Hai să ne punem să facem oamenii cam de cum. Stai un pic, că vreau să mă închid la ăsta. Mamicele, ai. Nu trebuie să faci ce ai. Hai, lasă că m-am întrebat ce trebuie să faceți. Dar nu e ok, pe bune, fii și tu un pic mai rezervat. Chiar nu-mi place. La bine, bine. Mami, ce fete, ce fete. Stai un pic să-mi pun asta. Da, sunt, păi trebuie să fii calm să conduci motorul. Până și la cheie am dat asta de box. La ce te gândești? Aștept să pui aia. Tu ești foarte gânditor. Zi! La ce te gândești? Ha? Nu vrei să luăm invers casca, că asta vezi mai bine. Nu, că nu pun viziera pe ochi. Îți trage curentul ăla? Nu pun viziera pe ochi. Corect. Nu știu, la ce te gândești? La ce te gândești? Hai nu mă sună. O?
ești foarte gânditor. Ia vezi bine. Puțin. Să mă gândesc pe unde o luăm.
nu mai repede. Poți să mergi și mai tare. Dar mie nu-mi place, e întuneric și O, Doamne, ce sunt întuneric. vrei să merg mai tare? Da, mă iau pe stradă. Ce scuze, ce scuze de întuneric de la asta? Nu e vorba de asta, dar vreau să merg mai încet. Da, zice tu. Nu, să te întreb. Dar pe la fata nu nu fac ca mine. Te doare spatele. Auzi,